Consiliul Județean Ia și împreună cu primăria caută soluții de finanțare pentru a salva clădirea în care funcționează Filarmonica de Stat Moldova. S-a ajuns la concluzia că programul operațional regional este cea mai bună sursă de finanțare pentru că aportul autorităților locale este mult mai mic față de o sursă de finanțare prin programul național de reziliență și redresare, așa cum se stabilise inițial. Investiția va fi de 19 milioane de euro, sumă din care pot fi cuprinse și alte obiective din centrul orașului. Primăria Iași are la dispoziție în cadrul viitorului program operațional regional o sumă de 19 milioane de euro, iar cea mai mare parte a acestor fonduri vor fi utilizate pentru reabilitarea clădirii filarmonicii în cadrul unui parteneriat primărie Consiliul Județean Iași. Banii sunt deja rezervați pentru Iași, primăria trebuie doar să depună proiectul. Conform autorităților va fi un proiect integrat, o nouă axă culturală care va cuprinde reabilitarea filarmonicii, pictură murală din Catedrala Mitropolitană și spațiul verde din jurul Teatrului Național și de cult. Din valoarea de 19 milioane de euro, am căzut de comun acord ca suma necesară pentru reabilitarea obiectivului filarmonică să ducă cu prioritate și să întocmim împreună un concept care să înglobeze o nouă axă culturală. Inițial, Consiliul Județean a vrut să financeze restaurarea filarmonicii prin intermediul PNRR, dar contribuția județului ar fi fost mult prea mare, iar în acest moment instituția nu dispune de acei bani. Reabilitarea și restaurarea filarmonicii Moldova Practic este astăzi depusă pe o cerere de finanțare la PNRR. Doar că finanțarea pe care am putea să o obținem și ca prin programul regional, contribuția publică pe care trebuie să o aducă Consiliul Județean este mult mai mică decât ar trebui să contribuim cu aproximativ 10 milioane bani pe care oricum nu-i avem. În bugetul municipiului Iași este o alocare bugetară de 350.000 de lei, fonduri necesare pentru realizarea documentației tehnice care să trateze în mod unitar toate obiectivele incluse.